Aici e un pic de lucru mai migălos. De exemplu, se lucrează pe lângă suporță ăștia de fier și nu poți să bruschezi comenzile sau să dai turație mare, să săpe tare. Dar în schimb, îmi place că e foarte fin la comenzi. Deci poți să lucri cu el foarte încet, lent, calm și el, cum îl comanzi, așa merge. Acum depinde și de mâna operatorului. De manevrat se manevrează foarte bine, ușor, dar e foarte confortabil. Manetele spuse nici prea în față, nici prea în spate. Forță este, turație este, motorul funcționează excepțional, nu face alarmă. Părerea mea că e un utilaj reușit, bun și fiabil.